Salut și bine ați venit la Noi Găti! Astăzi, împreună, vom face o rețetă de plăcintă de dovleac. Astăzi vom avea nevoie de lapte călduț aproximativ 300 de ml, un ou și un gălbenuș de ou, 100 de grame de zahăr pudră, 100 de grame de unt, un pachet de drojdie proaspătă sau un pliculeț de drojdie uscată de 10 grame, acesta are 50 de grame, și 500 de grame de făină. Pentru umplutură vom avea nevoie de aproximativ 1 kg și jumătate de dovleac plăcintar, 100 de grame de zahăr. Dovleacul l-am tăiat, după cum se vede, în bucățele mai măricele. Îl voi băga la cuptor la aproximativ 175 de grade pentru o oră sau până când se va rumeni frumos. Ulterior îl voi da prin robotul de bucătărie pentru a face o pastă fină alături de zahăr cu care voi umple plăcinta. Pe steaua de cuptor așezăm bucățile de dovleac. Înainte preîncălzim cuptorul la 175-180 de grade pentru a fi fierbinte când vom băga bucățelele de dovleac. Mai mult de 30 de minute pentru a nu se arde. În cazul în care se vor arde, nu aruncați bucățile, acelea sunt cele mai dulci. O să vedeți o să vedeți singur după ce scoateți de la cuptor. Pentru foile de plăcintă vom pune un pic de lapte într-un pahar, un pic de lapte călduț în pahar. Peste el vom pune drojdia proaspătă cu cubulețul. Peste aceasta voi pune 2 lingurițe de făină și o linguriță de zahăr. Amestecăm și lăsăm la temperatura camerei pentru aproximativ 10 minute pentru ca drojdia să înceapă să-și facă efect. Într-un bol încăpător am pus făina, facem o grotiță, punem oul și gălbenușul de ou. Peste punem cam 2 linguri ulei de măsline. Punem o parte din drojdie. Untul, care trebuie să fie la temperatura camerei. Puțin lapte. Și începem să amestecăm. Restul din drojdie. Zahărul. Începem să amestecăm cu mână. Și amestecăm până încorporăm foarte bine toată foaia. Când aluatul s-a legat, îl luăm și îl transferăm pe masa de lucru. Bine. Și îl frământăm un pic. Frământat un pic aluatul, îl luăm și îl punem într-un bol curat pe care l-am unt cu un pic de ulei de măsline. Vom acoperi aluatul cu folie alimentară și îl vom lăsa să crească pentru aproximativ 30-40 de minute sau până când dovleacul s-a copt în cuptor. Aluat. Acum rulat aluatul pe
ușor și puneți în pauză. Lăsați bine aluatul. Acum vom pune un puter. Într-un castron încăpător am pus dovleacul pe care l-am scos de la cuptor, după cum vedeți s-a armenit foarte bine. Am pus zahărul și acum cu un blender de mână sau cu o furculiță, rămâne la alegerea voastră, vom pasa dovleacul. Cam așa trebuie să arate dovleacul. Nu vă fie teamă de bucățile închise la culoare, sunt cele mai dulci și vor avea un gust foarte bun în plăcintă. Turat de dovleac. Dăm deoparte și acum întindem a doua bucată de aluat. Dacă se lipește, dăm cu un pic de făină. Punem peste tot. Cam așa va arăta plăcinta după ce am uns-o cu ou. O vom da la cuptorul preîncălzit la 175-180 de grade pentru maxim 20 de minute. Aceasta este plăcinta noastră de dovleac. A ieșit foarte gustoasă, nouă ne place foarte mult. Sper și vouă să vă placă. Vă așteptăm cu drag pe site-ul nostru pentru alte rețete delicioase.